Bună ziua, dragi colegi! Toți cei care sunt interesați de utilizarea materialelor video în format MP4 în procesul de predare, învățare, evaluare. Am pus în această prezentare 11 instrumente și idei cum putem utiliza materialele video pentru o predare la distanță interesantă, interactivă și, cel mai important, cât mai aproape de procesul real, care de obicei are loc în sala de clasă. Sper că sunteți gata! Vreau neapărat ca această sesiune să fie interactivă. Vreau să postați în secțiunea comentarii întrebările, sugestiile, comentariile pe care le aveți, iar după această sesiune voi reveni cu clarificări, cu răspunsurile la întrebarea dumneavoastră, cu linkuri utile pentru a vă ajuta să învățați ceva nou și să diversificați portofoliul de predare. Deci, astăzi vom discuta despre anumite instrumente și platforme care sunt acum, în această perioadă de carantină, utilizate pe scară largă în procesul de predare, învățare, evaluare, atunci când predăm, atunci când dorim să evaluăm elevii și atunci când ne dorim ca procesul de interacțiune la distanță să fie unul creativ, să fie unul autentic și, cel mai important, nu vrem ca elevii noștri să se plictisească. Iar video este un prieten bun în acest sens. Primul lucru pe care vreau să-l spun, atunci când am trecut la predarea la distanță, ne-am dorit foarte mult ca la calculator să se întâmple ceea ce se întâmplă de regulă în sala de clasă. De aceea, mulți dintre noi am optat pentru instrumentele așa numitele de web conferencing, adică instrumentele care ne permit interacțiunea în timp real cu elevii. Din experiența mea, cele mai utilizate instrumente în această perioadă au fost Zoom, Cisco WebEx și Google Meet. Deci toți cei care lucrați cu Gmail și Google Classroom, Google Meet este recomandat. Cisco este ceva nou pentru mine personal. În perioada de carantină ei oferă această posibilitate de a lucra gratuit cu până la 100 de persoane și, bineînțeles, Zoom, care este preferat atât de mediul din școală, educație, cât și mediul business. Soțul meu, de exemplu, lucrează în alt domeniu și utilizează și el acest instrument pentru a organiza ședințe și conferințe cu angajații, cu superiorii, ceea ce este foarte interesant pentru noi. Deci aceste instrumente au o utilizare foarte largă și de aceea este util și pentru elevi. Vor învăța să lucreze cu un instrument de web conferencing care cu siguranță le va prinde bine mai departe, atunci când deja vor fi angajați în câmpul muncii. Ok, deci aceste instrumente, Zoom, de exemplu, ceea ce vedeți dumneavoastră pe ecran, ne permit să interacționăm cu elevii în regim sincron. Ce fac eu atunci când predau tema nouă? Se poate întâmpla că am elevi care lipsesc, care nu se pot conecta la lecții din motive tehnice sau am elevi care nu participă din alte motive sau care nu vor să deschidă camera sau care sunt supărați sau au uitat să se trezească dimineața, diverse motive. Când predau și utilizez Zoom, de exemplu, și vreau să înregistrez un segment din lecție, am această posibilitate. Deci instrumentul Zoom ne permite înregistrarea unui segment sau toată lecția, dumneavoastră decideți, și pot să înregistrez 5 minute, 7 minute, 10 minute din lecția unde predau sau explic sau evaluez elevii. De exemplu, elevii au prezentat tema pentru acasă sau am avut o probă de evaluare lecția precedentă și atunci când începem o lecție nouă, eu deschid evaluările, da, le pot oferi elevilor feedback și înregistrez acest segment. Dragi elevi, aici v-ați descurcat bine. Am observat că nu ați înțeles acest segment sau ar trebui să repetăm. Și această secțiune o salvez pe calculator în format MP4 și o expediez elevilor deja în regim asincron, pe e-mail, pe Viber, pe Skype, pe Facebook, depinde cum interacționați dumneavoastră cu ei. Deci elevul, chiar și atunci când n-a participat la lecție, poate să participe indirect la această lecție, nu doar dumneavoastră atunci când explicați, dar să vadă cum interacționează și colegii. Deci este un instrument minunat, îl recomand tuturor atunci când faceți lecții în regim direct, în regim sincron, să înregistrați acele secțiuni care sunt cele mai importante și să expediați ulterior acest material video elevilor dumneavoastră. Deci așa arată o conferință Zoom, deci vedeți că în colțul de stânga sus este acest butonaș unde are loc înregistrarea. Vedeți că el poate fi oprit, puteți să discutați cu elevii, să porniți din nou. Dacă vreți să certați pe cineva și nu trebuie să apară în video, opriți, certați, porniți din nou, trecem la predarea oficială și așa mai departe. Aici avem un exemplu de cum arată înregistrarea unei sesiuni sincron cu ajutorul Google Meet. Același lucru, vedeți butonașul care înregistrează, este toată interacțiunea, profesorul are PowerPoint-ul, elevii răspund, deci este exact același procedeu, doar că butonașele se află jos, la Zoom este sus, aici este jos, dar mecanismul în sine este același, cu siguranță, dacă utilizați Zoom și înregistrați, o să vă descurcați de minune și cu celelalte instrumente, Google Meet în acest caz.
Ce îmi place mie să fac atunci când am lecții interactive? Pe lângă interacțiunea cu elevii, îmi place să utilizez instrumente auxiliare ca să nu fiu doar eu și ei în fața ecranului. De exemplu, Three-Sider este un instrument pe care l-am descoperit recent, este minunat pentru brainstorming. De obicei postez o întrebare sau un citat sau un segment dintr-un text din manual și elevii trebuie să se expună cu părerea. Deci Three-Sider colectează părerile elevilor. Deci este un instrument de votare și, bineînțeles, de brainstorming. Deci am plasat întrebarea și la începutul lecției văd ce comentează elevii și de aceea este interesant. Da? Să discutăm, haideți să vedem ce părere aveți despre acest subiect. Jeopardy Labs este foarte asemănător cu un PowerPoint obișnuit și îmi place foarte mult pentru că acolo avem pentru recapitulare, pentru evaluarea formativă, avem mai multe categorii de întrebări, ușoare, dificile. Acest joc se bazează pe show-ul televizat cunoscut la scară mondială, Jeopardy. Deci elevul își alege întrebări simple de 100 de puncte, dacă cunoaște răspunsul primește puncte, dacă nu, altcineva poate să răspundă. Ne mișcăm încet de la 100 la 200, 300, 500. Elevul care vrea să câștige din start își alege întrebările dificile, dar are riscul să nu răspundă la ele și să nu câștige punctele. Deci toată această interacțiune cu ajutorul acestui joc are loc online și dumneavoastră înregistrați. Este foarte interesant să vedeți mai departe această comunicare cu elevii. Îmi place, bineînțeles, să expediez înregistrările lecțiilor mele părinților ca să vadă ce se întâmplă la lecție, să nu zică că nu a fost explicat sau nu a fost predat și este foarte viu, da? Deci nu este doar un profesor care explică tema și elevii răspund pe rând, este un joc interactiv, toată această interacțiune se salvează atunci când înregistrăm acest segment. Bubble Us este un instrument de a crea hărți conceptuale, iarăși se lucrează pe un produs digital, cum îl numim noi în grup. Profesorul postează informația, întrebarea, cuvântul cheie, formula la matematică și elevii ce fac? Adaugă fiecare bubble-ul lui, da? Fiecare adaugă figura sa geometrică unde răspunde sau unde pune sinonime sau antonime sau verbe neregulate sau găsiți obiecte din jurul casei sau din apartament care au formă triunghiulară și fiecare pune poze sau fiecare scrie. Și la finalul acestei activități, care poate fi foarte scurtă de câteva minute, avem o hartă conceptuală creată împreună. Deci profesorul ce face? În timpul predării sincron, trimite elevilor link-ul de la Bubble Us și elevii comentează acolo, da, ce se întâmplă. Deci ei răspund și avem la final acest produs. Bineînțeles, Learning Apps, unul din preferatele mele, în primul rând pentru că este foarte simplu de utilizat, elevii nu trebuie să-și creeze cont și în același timp îl avem și în română, germană, italiană, rusă, deci profesori de limbi străine minunat, plus că sunt foarte multe tipuri de exerciții pe care le putem utiliza și la început de lecție și la final de lecție și pentru evocare și pentru reflexie și pentru realizarea sensului. Deci este un instrument universal, foarte ușor de utilizat, îl recomand tuturor cu mare drag. Bun, am vorbit despre înregistrarea secțiunii de lecții predate sincron. Al doilea instrument pe care vreau să-l recomand este Facebook Live. Facebook Live este bun atunci când avem grupuri mari de elevi și dorim să interacționăm cu ei în mod sincron. Îmi place cel mai mult la Facebook Live faptul că atunci când dumneavoastră vorbiți, cei care sunt prezenți la sesiune, ce fac? Dau like-uri sau invers, dau inimioare, scriu întrebări, răspund unii la alții, cineva postează un link, altul răspunde, da, de unde l-ai luat, dar îmi poți da mai multe exemple, da, vă mulțumesc. Deci interacțiunea are loc concomitent. Profesorul livrează conținutul, predă, explică, iar participanții scriu în chat. Deci îmi place această suprapunere, deci lucrurile se întâmplă concomitent. De exemplu, acum în perioada de carantină, organizațiile din Republica Moldova care livrează filme cu explicații cum dăm bacul sau cum dăm examenele la final de clasa X sau Y și așa mai departe, minunat. Deci Facebook Live este un instrument bun atunci când vrem să acoperim multă lume, câteva sute și câteva mii de elevi la nivel național. Puteți face Facebook Live pe instituția dumneavoastră, același director de școală sau același șef de studii poate să facă un Facebook Live pentru toți elevii. Dacă aveți un anunț important, dacă aveți să discutați un eveniment care urmează să se întâmple, dacă explicați nou regulament școlar, puteți face un Facebook Live la dumneavoastră pe pagină sau pe pagina școlii, ideal ar fi, bineînțeles, și astfel mai mulți sute de elevi, mii de elevi teoretic pot accesa acest video. Facebook este live, este ușor pentru că nu trebuie să salvați în altă parte, pe urmă să încărcați pe YouTube și pe urmă să-l puneți pe Facebook. Deci avem 3 pași.
Facebook este ușor pentru că am intrat, m-am logat și am făcut live. Și atunci sar peste acești pași și este mai ușor, plus, atenție, este interacțiunea aceasta din comentarii despre care am vorbit anterior. Deci, pentru grupuri mari de copii, Facebook Live perfect, la nivel de instituții, la nivel de catedră, ideal. Puteți să faceți un Facebook Live pentru părinți, deci o modalitate bună de a comunica cu ei. Plus, tot ce faceți dumneavoastră pe live se salvează automat pe Facebook și de aceea nu trebuie să umblați cu drive-ul după dumneavoastră, nu trebuie să vă gândiți unde să stochezi informația, nu trebuie YouTube și nu trebuie e-mail. Totul se salvează direct pe Facebook și este comod din acest punct de vedere. Aici mai avem un exemplu de lecții pregătire BAC organizate deja de UTM, Universitatea Tehnică a Moldovei. La fel, aceste videouri sunt vizionate de mii de elevi. Iată, de exemplu, acest video avem 7.000 de elevi, 7.800 de copii care l-au vizionat. Pregătirea BAC avem așa 6.600. Deci pentru grupuri foarte mari de elevi, minunat. Ok. Iarăși aici avem un screenshot de la un webinar pe care l-am organizat eu și am avut atunci 5.800 de vizualizări. Deci, repet, pentru grupuri mari, Facebook-ul Live este foarte bun. Dacă dumneavoastră aveți lecții pregătite bine, cu un suport, fie că lucrați cu PDF sau fie că lucrați cu PowerPoint sau cu Word sau cu un website, eu vă recomand 3 instrumente. Screencastify, Screencast-O-Matic și Loom. Screencast-O-Matic ne permite gratuit 15 minute. Screencastify de regulă avea 5 minute, dar în perioada de carantină ne oferă gratuit. Iată, eu acum utilizez Screencastify și îmi place foarte mult, este foarte simplu. Și avem extensia Loom. La extensia Loom va fi un cerculeț în loc de pătrat. Loom se instalează pe browser și dumneavoastră, exact și Screencastify este un browser. Deci, atunci când selectați opțiunea înregistrăm desktop-ul, tot ce se întâmplă la dumneavoastră pe calculator va fi înregistrat. După ce ați înregistrat această lecție, ea este salvată sau la dumneavoastră pe calculator sau poate fi transferată pe YouTube. Deci, la fel, foarte comod. Lecțiile înregistrate de regulă necesită timp. Dumneavoastră trebuie să vă pregătiți, cum am pregătit eu astăzi, am făcut acest PowerPoint, dar ele vor fi foarte bune pentru portofolii digitale. Dacă aveți un portofoliu digital și vă puneți lecțiile acolo, le puteți utiliza și când veți avea anul viitor aceeași clasă sau dacă aveți lecții paralele sau dacă s-a întâmplat ceva și elevii nu au participat la lecție, același lucru, dumneavoastră înregistrați lecția și o expediați acestor elevi pentru gradul didactic, pentru apărarea titlului, deci pentru toate aceste lucruri de dezvoltare personală și profesională, lecțiile înregistrate sunt minunate și arată modul dumneavoastră de a preda și a interacționa cu elevii. Vreau să felicit încă o dată echipa Educație Online, care a lansat săptămâna trecută biblioteca de lecții filmate. Acestea, la fel, sunt exemple de lecții pregătite. Profesorul a muncit foarte mult ca să vină și să livreze aceste 15 minute lecții scurte. Deci, de regulă, ele necesită foarte mult timp, dar, bineînțeles, le arată foarte bine. Profesorul este pregătit, PowerPoint-ul este bine echilibrat, se lucrează cu mai multe materiale, manualul și curriculumul. Și, la fel, aceste videouri sperăm noi că vor fi utile copiilor încă mulți ani de acum încolo, de aceea se merită efortul. Da? Am muncit 15 minute, dar mulți părinți, elevi, alți colegi pot utiliza aceste resurse. Ok. Aici aveți, de exemplu, câteva screenshot-uri de la lecțiile de engleză, colegii mei, Liliana și Darius. Deci, vedeți, profesorul apare în colț și avem aici, în cazul nostru, imagine din manual sau poate fi un tabel în care explicăm sunetele sau gramatica și așa mai departe. Deci, astfel arată o lecție înregistrată. Pe lângă ce avem noi ca PowerPoint, mie îmi place foarte mult să utilizez alte instrumente, ca de obicei. De exemplu, dacă m-am plictisit de PowerPoint, îl las baltă și creez o carte cu Story Jumper. Adică, eu aceeași informație de pe PowerPoint o pun pe o carte digitală și este frumos atunci când înregistrez video să deschid nu un PowerPoint, dar o carte. Și atunci foile se mișcă, se aude și sunetul ăsta de pagină, care pe mine personal mă face să mă simt bine pentru că îmi place să ating o carte fizic. Book Creator este la fel și mai simplu decât Story Jumper, plasez informația, text sau imagini și acest instrument îmi creează aceste pagini pe care eu le răsfoiesc și le explic elevilor, copiilor. Storyboard este un pic mai artistic, un pic mai complex, se scrie text în baza imaginilor deja incluse acolo în soft, care sunt făcute de
pictori profesioniști, deci cartea va avea așa un aspect foarte și foarte profesionist, artistic vorbind, de parcă ați lucrat cu un pictor. Pokémon, la fel, este un instrument simplu, utilizat mai ales pentru ciclu primar și gimnazial, dar bineînțeles îl putem utiliza la orice treaptă. La fel avem text, imagini și aceste pagini. Și FlipSnack l-am descoperit recent, același lucru. Dumneavoastră puteți foarte simplu să adăugați un PDF și el se transformă în aceste pagini care se mișcă și atunci dumneavoastră înregistrați lecția în baza unei cărți. Este foarte frumos. La fel, atunci când faceți lecții, puteți să utilizați și alte instrumente de evaluare sau instrumente în care elevii îndeplinesc niște activități interactive. Aici aveți Google Forms, sunt sigură că îl cunoașteți, Socrative, Quizlet, Test Modes, Kahoot, Triventi, Quizzes, sunt instrumente de evaluare și atunci când veți filma lecții, dacă aveți un grup de elevi cu care interacționați, puteți să filmați la partea aceasta când ei interacționează și avem datele pe ecran care se mișcă și aceste lucruri pot adăuga valoare lecției dumneavoastră, ca să nu fie prea static, să nu fie prea monoton și să nu citiți doar de pe un slide. Deci puteți să faceți o carte interactivă, puteți să faceți un test, să vedeți cum elevii răspund la întrebări în regim real și această secțiune poate face parte din lecția dumneavoastră, repet, ca să fie mai interesantă. Experimentați. Pentru că acele trei instrumente pe care le-am menționat mai sus, Screencastify, Screencast-O-Matic și Loom, ele înregistrează desktop-ul. Ce aveți pe dumneavoastră pe desktop nu contează. Deci deschideți orice aplicație, orice site, orice material și el se va mișca dacă dumneavoastră aveți pagini sau dacă este un test, da? Se văd cum elevii cum îl completează. Acest lucru este înregistrat concomitent cu dumneavoastră atunci când explicați. La fel, recomand să utilizați tablele interactive. Nu este doar de tablă, nu-i așa, pentru că vrem să scriem. Deci avem tablele acestea, Lino, Padlet-ul, le cunoaște foarte multă lume, iDrew, OpenBoard și AWW sunt niște instrumente mai noi pentru mine personal. Deci profesorul trimite linkul acestei table, iar copiii, elevii îndeplinesc o anumită sarcină. De exemplu, la Lino, It și Padlet este mai mult un panou, un avizier, chiar aș spune. Deci elevul, de exemplu, postează întrebări și răspunsuri, el poate pune o poză. De exemplu, la limba engleză, am observat că elevii mei au obosit și le-am zis, următoarele 3 minute vă ridicați de pe scaun, mergeți prin apartament și faceți poze cu obiecte care vă sunt dragi sau care este locul vostru preferat din apartament. Ei au mers 2-3 minute, s-au mișcat, s-au întors înapoi și la un moment dat au început să apară fotografii. Bineînțeles că frigiderul era pe primul loc, am mai mulți băieți în clase. Fetele sunt mai mult cu balconul, geamul, deci au fotografiat aceste secțiuni și le-au plasat pe bord, după care noi ca grup putem să discutăm. Ia uitați-vă câtă lume a pus frigidere, câtă lume a pus geamul și așa mai departe. Deja iDrew îl utilizăm pentru o evaluare și interacțiune mai complexă, avem exerciții, avem formule pentru matematică, științele reale, îl recomand, iDrew mai mult decât Padlet, dar totul depinde de creativitatea profesorului. AWW este cel mai simplu, ideal pentru clasele primare și gimnaziu, elevul doar scrie cu carioca, fiecare copil își alege o altă culoare și scrie, toți scriem concomitent pe o tablă și acest lucru se vede atunci când filmezi lecția și este foarte simpatic pentru că se vede interacțiune. Neapărat experimentați cu aceste instrumente. Mergem mai departe. Bineînțeles că atunci când dăm un film, noi nu ne dorim ca elevul doar să se uite la film și hai să discutăm. Ok, discutăm, ne cam plictisim. Sunt instrumente care transformă materialul video într-un material lucrativ, cum îi spun eu. De exemplu, Edpuzzle-ul importează filme de pe YouTube, orice film, iar pe film profesorul poate face activități interactive. Deci elevul ce face? Deschide un filmuleț, se uită și la un moment dat filmul se oprește și în partea dreaptă apar exerciții. El trebuie să bifeze, trebuie să scrie, să aleagă, să răspundă corect, iar își vizionează 2-3 minute, se oprește, el are aceste întrebări. Deci până la final de film, elevul va îndeplini câteva sarcini, va răspunde la câteva întrebări, ceea ce este minunat pentru că el va trebui să asculte foarte atent fiecare secvență din acest video. Deci Edpuzzle, minunat atunci când am un film, de obicei filmele care sunt un pic mai lungi, atenție, nu recomand mai mult de 5 minute, este foarte mult, 3-2 minute este ideal. Deci atunci când eu vreau ca elevul să asculte atent anumite momente din acest film sau să fie atent la anumite lucruri care au apărut acolo în film,
îl utilizăm acest instrument și punem întrebările pe segmentele corespunzătoare. Și până la finalul filmului, elevul deja va face multe sarcini, deci este o metodă foarte bună de a lucra cu materialul video. În continuare, am menționat Learning Apps, sunt sigură că mulți îl cunoașteți deja. Learning Apps are opțiunea în care puteți să puneți un film și să puneți activități pe film. De exemplu, aici am găsit un film la întâmplare, Pinocchio, o poveste în limba română pentru copii. Deci elevul se uită la film, la un moment dat filmul se oprește și același lucru îi apare o întrebare. Da? De unde face Pinocchio rost de bani pentru a vedea spectacolul? Și elevul trebuie să scrie sau să aleagă din opțiunile oferite. Deci Learning Apps îl puteți utiliza să creați aceste activități interactive nemijlocit pe materialul video. Iarăși minunată, recomand tuturor. Bineînțeles că sunt bune acele filme, eu lucrez foarte mult cu British Council, unde sunt incorporate multe activități după film. Deci avem filmul și avem deja, aici avem, de exemplu, 4 task-uri, sarcini, este scriptul, adică se postează și textul propriu-zis al filmului, după care noi selectăm. Deci elevul este foarte bun la pachet, elevul trebuie să se uite uneori de câteva ori la video, la materialul video, ca să poată completa și îndeplini aceste sarcini. Deci minunat British Council și multe alte website-uri care dumneavoastră trebuie să le alegeți foarte corect, ca să-i puneți la treabă, să nu se uite doar pentru a se distra. Mai departe, unul dintre, iarăși, preferatele mele, Flipgrid. Dacă doriți să lucrați în echipe mici, recomand, și aveți o clasă unită și copiii nu se sfiază să se vadă unii pe ceilalți și vreți să îi auziți cum vorbesc, este minunat. Deci, dumneavoastră postați o sarcină, da? După care elevul ce face? Înregistrează răspunsul video. Poate fi răspunsul la o întrebare simplă, poate fi un mini-eseu mai complex, unde elevul aduce 2-3 argumente, chiar ieri am predat structura paragrafului și le dau o propoziție și zic, aduceți 3 argumente sau scrieți un paragraf de 5 propoziții. Aici spunem, discutați acest subiect în 5 propoziții, da? Ideea, răspunsul la întrebare, argumentele și mini-concluzia. Și atunci dumneavoastră postați așa, iar elevii, după cum vedeți în această imagine, răspund cu video la limba străină și la română. Dacă pentru noi este important să evaluăm fluența copilului, atunci este minunat pentru că noi îl auzim și ieșim un pic din, cred că acum în perioada carantinei să dau prea multe sarcini unde elevul trebuie să scrie. Noi vrem să-l și auzim. Și atât Flipgrid-ul ne permite. Ce am observat eu, aici vedeți training-ul cu profesor de informatică, dacă nu greșesc. Am făcut un training cu ProDidactica anul trecut, parcă. Ne-am jucat, am adăugat pălării ochelari, deci acest instrument este foarte jucăuș și are foarte multe alte lucruri interesante. După cum vedeți, și maturilor le place să lucreze cu Flipgrid, de aceea neapărat, după acest webinar, dacă nu ați mai lucrat cu el, încercați, faceți un experiment, elevilor le va plăcea foarte mult. Tot în aceeași ordine de idei, mai există un instrument pe care eu îl cunosc de foarte mulți ani. El este minunat când lucrați la distanță, la fel în grup, VoiceThread. Dumneavoastră postați o imagine, o întrebare, un video în care explicați tema sau formulați această sarcină, iar elevii acasă răspund cu text, audio sau video. Deci poate fi doar text, poate fi doar audio, poate fi doar video, dumneavoastră decideți cum. Și la final le dați tema și a doua zi sau când aveți lecția următoare, când deschideți, veți vedea toți elevii care în jur, exact ca și la Flipgrid, vor răspunde la întrebarea postată de dumneavoastră pe VoiceThread. La fel, ideal pentru producerea orală, dacă v-ați plictisit să dați elevilor sarcini unde ei trebuie doar să scrie, utilizați Flipgrid-ul și VoiceThread-ul ca să-i și auziți. Plus minunat pentru public speaking, pentru a ne dezvolta competența de vorbire în public, chiar dacă el stă doar acasă la calculator. Dar el se adresează unui public, în cazul nostru colegii. Okay? Deci minunat, iarăși totul depinde de imaginația dumneavoastră, ce fel de sarcini veți include acolo. Următoarele instrumente se referă mai mult la animații, dar la final tot avem un produs video în MP4, Animaker-ul și Powtoon-ul și Biteable, 3 instrumente. Toate aceste instrumente sunt foarte asemănătoare, diferă doar gradul de complexitate și numărul de elemente cu care lucrează elevul. Animaker este foarte simplu, deci elevul își alege tipul de filmuleț și acolo apare un personaj căruia el îi adaugă cuvinte. Deci elevul își alege personajul, își alege fundalul, ce mobilier trebuie să fie în spate și
textul. Dumneavoastră veți evalua, bineînțeles, textul, nu cât de frumos se mișcă aceste personaje, că asta face softul. Deci, elevul poate să explice o temă. Deci, el să facă acest profesor digital, profesorul explică temele sau profesorul răspunde la întrebare, dumneavoastră veți evalua doar textul, doar partea pe care o include elevul în filmuleț. Jos aveți, puteți adăuga și audio, ceea ce este minunat. Jos vedeți aceste slide-uri, să zic, și este foarte asemănător cu PowerPoint, de aceea mi-mi place Animaker-ul. Vedeți slide-urile și în stânga și jos. Deci elevul face 10 slide-uri, pune text pe 10 slide-uri, personajul face ceva în fiecare slide, după care softul, platforma, unește aceste slide-uri și la final avem o animație, da? Un filmuleț. Foarte simpatic, elevii adoră să facă acest lucru. Powtoon este un pic mai complex, sunt mai multe lucruri pe care le poate face elevul, exact aceeași procedură, se creează slide-uri, elevul editează fiecare slide în parte, atenție, putem adăuga propriile fotografii acolo, ceea ce este minunat, după care softul ce face? Le leagă și avem, iată, acest semnuleț de play, adică la final noi avem acest filmuleț în MP4. La fel, acest filmuleț poate fi salvat direct pe YouTube și elevul face filmul, salvează pe YouTube și vă expediază dumneavoastră link-ul. Deci foarte ușor la capitolul de partajare. Nu trebuie să descărcați pe calculator, să atașați la e-mail, să expediați. Nu. El salvați direct online pe hosting-ul de pe YouTube și transferați link-ul. Biteable, foarte asemănător cu Animaker-ul și Powtoon-ul, este probabil și mai simplu decât Animaker-ul. La fel, elevul își alege tipul de filmuleț, personajul și include cuvinte. De exemplu, la limba străină am făcut idiom sau proverbe, sau am făcut citate, da, la tema respectivă, sau am explicat verbele neregulate. Deci totul depinde de imaginația dumneavoastră și a elevilor. Acest instrument este universal, îl puteți utiliza la toate disciplinele, la toate clasele, depinde deja cum formulați sarcina și ce anume trebuie elevul să insereze acolo în ceea ce spune personajul sau ceea ce apare pe fundal. Deci 3 instrumente pentru animații, Animaker, Powtoon și Biteable. Începeți cu Biteable și Animaker, Powtoon este un pic mai complex, acolo durează mai mult timp până se face filmulețul. Și bineînțeles, bunul nostru Viber. Cei dintre dumneavoastră care lucrează cu elevii pe Viber. Nu uitați că pe Viber nu puteți doar să scrieți, dar puteți să expediați și material video. De exemplu, aici în ecran vedeți elevii la o disciplină limba română și au avut pentru acasă să recite o poezie. Da, la ciclu, la liceu, trebuie să înveți poezii, pentru că pot avea acest subiect la BAC. Găsiți o poezie, da, pe care o cunoașteți și sau 2 poezii, descrieți tema dragostei în aceste 2 poezii sau analizați 2 poezii de-a lui Grigore Vieru sau oricine altcineva. Deci elevul trebuie să le cunoască și de aceea ca sarcină pe parcurs le dați să mai învețe câte o poezie, chiar dacă sunt la liceu. Și dacă elevii sunt încrezuți, ei trimit înregistrarea pe grup, iată aici avem eleva care a trimis pe grup, aici avem un mesaj individual. Deci elevul a fost mai timid și a zis, nu vreau să mă vadă colegii, dar vă trimit dumneavoastră personal. Și aici vedem cum elevul recită această poezie frumos și profesorul, bineînțeles că îi oferă feedback la fel, individual, nu postăm pe grup. Deci Viber-ul este bun, ca și Facebook-ul de altfel, pentru că ne permite să facem anumite lucruri în grup, să explicăm la toți odată, să dăm feedback, să lăudăm pe toți odată. Dacă vrem feedback individual, atunci noi putem să răspundem la acel elev în privat. Și atunci noi putem să gestionăm, iată, lucrul acesta și să nu punem elevii în situații incomode. Ok? Bun. Dacă îi vor să se laude în public, dacă îi criticăm, atunci în privat, regula de aur. Ok, dragi colegi, haideți să recapitulăm ce am vorbit noi astăzi și sper că tot ce am pus eu aici pe aceste slide-uri vă va inspira să utilizați materiale video și altfel decât cum le-ați utilizat până acum. Deci începem cu înregistrarea lecției predate sincron dacă dumneavoastră utilizați aceste instrumente. Păstrați aceste înregistrări pentru părinți, pentru elevii care lipsesc, pentru a arăta interacțiunea, pentru evaluare orală. Știți, la lecție, doamnă profesor, de ce mi-ați spus nota că eu am spus mai bine poezie? Aici nu merge, pentru că înregistrați și se vede și spuneți, am înregistrarea când ai răspuns la întrebare. Haideți să analizăm împreună. Deci avem dovada producției orale, ceea ce nu este posibil în cadrul unei lecții tradiționale. Ok? Deci toate aceste instrumente ne permit înregistrarea segmentului pe care îl dorim. Utilizați instrumente auxiliare ca să nu fie monoton. Elevii se satură la un moment dat de a se uita pe ecran și noi nu trebuie să facem doar ecranul, putem să facem și alte lucruri, lucrăm cu caietul, cu manualul. La final mergem prin casă, după cum v-am spus, facem fotografii și le plasăm aici. Deci aceste instrumente sunt interesante.
Facebook Live dacă aveți grupuri mari și dacă nu aveți timp să salvați, să puneți pe YouTube și până să partajați, mai ușor este să faceți direct pe Facebook. Deci pentru grupuri mari, pregătirea pentru BAC este ideală acum, foarte important subiectul. Dacă aveți lecții pregătite și dumneavoastră aveți un suport și vreți să utilizați lecțiile mult timp de acum încolo, bineînțeles că faceți captare de ecran cu Screencastify, Screencast-O-Matic și Loom. Biblioteca de lecții filmate sperăm va fi utilă tuturor, nu doar celor din Republica Moldova, dar și colegilor din România. Limba engleză poate fi utilizată de orice țară care studiază limba engleză sau orice limbă străină ca limbă străină. Deci o bibliotecă pentru termen lung. Aici avem exemple cum arată o lecție. Instrumente adiționale, încercați cărțulile digitale. Mai scăpați un pic de PowerPoint, da? Mai faceți niște pagini, mai lucrați un pic pentru că procedeul e același. Ori faci un PowerPoint, ori faci o carte digitală, pașii sunt aceiași, cartea arată mai diferit. De ce nu? Încercați în fiecare zi o altă carte. Alte instrumente de evaluare, elevii, de exemplu, completează de pe telefon, dar dumneavoastră pe ecran vedeți această evaluare care este vie, da? Și vedem un elev răspunde mai rapid, unul mai greu. Toată această interacțiune o salvați pe calculator pentru că este minunat, este interesant, diferit. Tabele interactive obligatoriu, vrem toți împreună să creăm un produs, vrem ca toți elevii să participe și atunci folosim o tablă interactivă. Deci deschidem tabla și link-ul trimitem elevilor, iar pe ecran dumneavoastră vedeți cum elevii lucrează în comun. Add Puzzle ideal pentru activități pe video, deci luați orice video de pe YouTube și inserați exerciții pe parcurs. Până la final de video, elevul deja va răspunde la aceste sarcini. Learning Apps are opțiunea unde punem video și facem activități. Încercați, este și mai simplu decât Add Puzzle. Ok? Flipgrid-ul minunat atunci când vrem să vedem pe toți elevii și când avem nevoie de a registra mesaje scurte, de a evalua scurt. La fel ca și Flipgrid avem VoiceThread, care este un pic mai vechi, Flipgrid e mai nou. VoiceThread la fel, postați întrebarea, sarcină, imagine, eseu, comentați imaginea și elevii comentează, fiecare vine cu text, audio sau video, pentru că la Flipgrid avem doar video. Ok? Bun. Tot ce ține de animații, Animaker, Powtoon și Biteable, începeți de la simplu la compus, elevilor le va plăcea, la fel orice sarcină poate fi expediată elevilor prin intermediul acestor filmulețe și dumneavoastră tot puteți să explicați tema cu ajutorul unui filmuleț, la fel, de ce nu? Bineînțeles, Viber, dacă deja îl utilizați, vedeți ce alte opțiuni încă nu ați utilizat. Utilizați acest instrument, explorați-l la maxim și, bineînțeles, la final avem platforme educaționale online, website-ul pe care l-am creat împreună cu Ministerul Educației, Culturii și Cercetării și Ambasada SUA în Republica Moldova. Avem acolo postate în fiecare săptămână instrumente noi cu tutoriale în limba română. Intrați pe site-ul nostru, vedeți instrumentele de acolo, faceți click pe deschide, veți fi redirecționați către Facebook, trebuie să fiți membri ai grupului pentru că este un grup închis și ne dorim să fie un grup doar pentru predare. Și când mergeți în acest grup și sunteți accesați, veți putea lucra cu orice acest instrument și cel mai important, în comentarii, noi postăm lucrări gata făcute și veți vedea lucrări la foarte multe discipline, veți avea foarte multe exemple din care să vă inspirați, pentru că asta face o comunitate deschisă cu ajutorul Facebook-ului. Expediem, postăm, citim, învățăm unii de la alții, facem schimb de bune practici. Deci, în această perioadă de pandemie, putem participa cu toții la un curs intensiv de dezvoltare a competențelor digitale. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru atenție. Aștept cu nerăbdare să văd comentariile, întrebările, sugestiile în comentarii. O să răspund la toate, sper să reușesc fizic. Să aveți un weekend minunat și să utilizați cât mai multe instrumente web interesante în procesul de predare la distanță. Numai bine, la revedere!